5 februarie. Să vedem ce mai face Bitcoin. Nu are rost să intrăm pe daily, ci mai degrabă pe weekly, pentru că avem nevoie de niște confirmări mai solide de data aceasta ca să vedem ce se întâmplă de fapt cu bear market-ul. Și anume spuneam că mai întâi trebuie o confirmare daily, iar după aceea cea weekly ca să fim 100% convinși că chiar așa stă treaba, cu toate că în ziua de azi, cu piața cripto din cauza că este influențată de market makeri, cam ne joacă acești market makeri, nimic nu mai este sigur, dar ne putem da măcar seama, ok, cam care este direcția. Oricum, după ce am spart acest indicator, care vă găsesc tot povestește de el pe internet, prima EMA 100 și pe EMA 200, când s-a întâmplat acest lucru, de fapt, da, am avut confirmări foarte, foarte, foarte bune de bear market, plus, uitați aici, ce avem, un lower low. Și acesta din nou confirmă acest început de bear market. Repet, în zona aceasta nu înseamnă că nu putem să stăm un pic câteva săptămâni, consolidăm, iar după aceea să retestăm zona de la 87-88 de mii. Eu pariez pe această zonă, să fiu sincer. Eu acolo văd zona de adică zona de dead cat bounce, o văd în această zonă momentan. În trecut am văzut-o pe la 100 de mii, acum a coborât din cauza confirmărilor care le avem în moment de față. Deci încă avem o posibilitate de dead cat bounce în această zonă. Până atunci aștept consolidare în zona în care ne și aflăm și cam atâta. Dar oricum pe viitor este posibil să avem niște scăderi și mai mari. Vreau să mă arăt încă ceva foarte interesant. Dacă punem un Fibonacci rapid din din bottom în top, vedem că potențial în acest bear market avem la 44.000. Acolo mă aștept să meargă Bitcoin, acolo este și zona în care o să investesc cam o bunicică parte, o mare parte din cash-ul care îl dețin. Cam așa. Acolo facem mult mai multe analize, așa că haideți acolo.